Ordinul Crucea Iustiniană Arhiepiscopului a fost înmânat lui Vasile Deac în semn de prețuire în anul omagial al satului românesc în Patriarhia Română. Vasile Deac s-a născut la Cuhea, astăzi satul Bogdan Vodă din Maramureșul Voievodal. Potrivit Episcopiei Maramureșului și Sătmarului, moșul din Bogdan Vodă este românul care a fost gata să-și dea viața pentru un vis, iar visul lui înseamnă istorie, neam și amprentă identitară.